Zi-mă, Sebi. Ține, Sebi, puiul mic. Să uite el aici la mine? Să uite, Sebi, la mine? Hai, puiule, uite-te la mine, da? Uite-te la mine, puiuțule. Ține, Sebi, mic. Ține, Sebi, mic. Ține, Sebi, mic. Sebi? Țineți, mă, puiul tău acolo. Uite-te aici, puișorule. Uite-te, puiule. Uite-te, puiule, aici. Țineți-o, mic. Aoleu, ia uite bocelul mic. Hai așa, puișor. Hai, hai aici, hai sus. Hai sus, puiule. Sus, mă, puiule. Dă-i. Dă-i, puiule. Dă-i, puiuțule. Dă-i, puiule. Hai, puiule, hai. Sus. Sus, puiuțule. Sus, mă, puișor. Sus, mă, puișor. Sus, puișorule. Hai, uite-te aici. Hai, puiule. Hai, puiuțule. Hai, Sebi. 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 Unde-i băiețelul mic? Sebi. Sebi. Unde-i băiețelul mic? Aici, puișorul. Ce face puiul mic? Ce face, mă, puiul mic? Unde e puiul mic? Ia, hai. Hai. Hai, puiule. Hai, puiuțule. Hai, puișorule. Hai, puișorule. Hai. Sus. Sus, mă, bocelule. Sus, mă, puiule. Sus, puișorule. Hai. Hai. Hai, puiul mic. Hai, puișorule. Hai, mă. Hai, mă. Așa, bocelule. Hai, puișorule. Uite aici, puiule. Uite aici, uite aici. Hai.
Hai, uite la tati. Hai. Hai, sus. Sus. Sus, băiețelul. Sus, băiețelul. Sus, mă, băiețelul. Hai, băiețelul, sus. Hai, sus, sus, sus. Sus, sus, sus. Hai, mă, pe ăla, sus. Hai. Aoleu, ce băiețel frumos, ia uite. Hai. Hai, puizările. Hai, mă. Hai. Hai. Hai, cum te joci tu? Hai, puiule. Ia uite ce băiețel frumos. Ia uite ce băiețel frumos. Ia uite ce băiețel frumos. Hai, cheamă și pe mami. Hai, mami, vină încoace, mă. Hai, vină încoace, mami. Hai, vină încoace, mami. Nu, hai, vină. Vină că ne filmăm aici la băiețel. Ne filmăm un băiețel frumos. Hai, cuiule. Hai, băiețule, hai. Hai, sus. Sus. Sus cu băiețelul. Hai, cuiule. Ține băiețelul meu. Ține băiețelul. Ia, mami, cum ai tu ochii? Că nu mai uitați acum cât are ochii albaștri, că după aia îi schimbă. Hai, mami, că zice ceva, mami. De ce-i supărat? Hai să vorbim, hai. Hai, bicicleta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, stai. Hai să vorbim, hai. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hai să vorbim, hai. Hai să râdem. Zi ceva, mami. Zi ceva, găgă. Păi ce numai atât? Hai să vorbim. Hai, ce-o pe tati, mami? Zi ceva, hai. Ia zi, tata, mama. Unde uiți, mă, mami? Hai, plângi, hai să vedem cum plânge băiatul. Tare, hai. Hai să vorbim, hai. Nu am chef de vorbit. Nu am chef de vorbit, că mi-e foame. Mi-e foame. Da, nu am chef de vorbit. Sunt supărat. De ce mami e supărat? De ce băiețelul supărat? Hai, dă-l în brațe, pune. Cine dulcele lui mami mic? De ce s-a supărat băiețelul? De ce? De ce, mămicuță? Ține mic și scâmpăluț. Ține mic. Aoleu, ți-ai făcut, ai înfipt în părul lui mami. Trage tare, hai să ceartă pe mami. Dă-l în brațe, pune. Aoleu, prințișorul mami are voie să plângă deloc. Aoleu, cu părul ăsta.